Salutare și bine v-am găsit la un nou episod cu Kingdom New Lands. Oameni, trebuie să vă zic că am avut o mică problemuță cu acest joculeț. După ce am filmat eu primul episod, episodul 1, practic. Știți că am jucat 5 zile, acum suntem din nou la 5 zile, scrie acolo dreapta sus, avem 5. Am dat să filmez și n-am filmat. Practic eu am plecat pe insula asta, dar am filmat cumva, nu știu, e ciudat, o parte e filmată, dar nu-i ca lume. N-am rost să vă pun așa ceva, pentru că, oricum, nu se înțelege mare lucru, e și cu... S-a oprit OBS-ul, a pornit și tot așa, nu știu, care a fost faza. Am mai avut probleme cu el. O să mă gândesc că, serios, să mai iau un monitor ca să văd și eu în momentul în care filmez, să nu mai stau să bag jocul în bară și, uite, câteodată nu-l bag. Nu mă aștept la joculețe de genul cum e Kingdom. Că a trebuit să rejoc. Și am rejucat asta de nou. Adică m-am dus pe a doua insulă, am jucat toată insula a doua și am revenit pe prima insulă. Ca să înțelegeți ce am făcut de am acest cal, tot l-am, practic. De asta tot am calul, pentru că nu am dat surrender, gen să pierd coroana sau așa. Am fost pe a doua insulă, am jucat eu offline, am revenit pe prima insulă. Nu-i mare lucru. Și am jucat prima insulă până la ziua 5. Ca să fim și noi în standarde. Să fim tot la ziua 5 de unde rămăseserăm. Chestia e că nu mai avem aceeași zonă, dar nu contează foarte mult. Mare parte tot același lucru l-am făcut, am extins cum am arătat, am explorat. Pe partea dreaptă de nu prea am explorat. De ce să vă mint că pe partea dreaptă nu prea am explorat. Că nu știam sigur că aici o să fie... Mă gândeam că în dreapta e muntele și că data trecută, dacă vă aduceți aminte, episodul trecut, în dreapta era muntele, iar în stânga era unde trebuia să ne ducem noi să plecăm. Și am zis, păi, e la fel. Nu, aparent e random. Deci țineți minte, dacă jucați jocul ăsta, nu e la fel. Deci prima mapă nu e la fel. Da, probabil lucrurile de pe prima mapă sunt oarecum la fel. Dacă sunt două sate de oameni, două sate vor fi. Dar așezarea nu este la fel. Deci așezarea este complet diferită. De aceea, primul lucru pe care l-am făcut eu, am întărit partea dreaptă. Na, o mare greșeală. Nu foarte mult, am pus 2 turnuri, dar ideea e că pe stânga nu pusesem decât, știți, băi, ăla cu băsul ăla. Și, na, nu prea a fost bine, că era să pierd. Era să pierd, că noaptea 3 cam rupsese răbățul. Dar acum am învățat minte, gen pe noaptea aia, și m-am upgradat pe dreapta foarte mult. Pe dreapta, doamne, pe stânga m-am upgradat foarte mult. Am pus și chiar și eu de asta, o catapultă. Și m-am axat doar pe partea stângă. Am stat pe partea stângă până în ziua 5-a. Am mai făcut un gard, am mai strâns bănuți. Practic cu dreapta am strâns bani, cu stânga am făcut extindere. De aceea nici măcar nu luasem cuferele alea. N-am mai făcut ce v-am spus vouă să faceți la început. Pentru că eu am venit deja cu o sumă de bani. Dacă am jucat a doua insulă, vă dați seama că am plecat cu o punguță de bani. Cum am acum, gen. Și m-am băgat doar pe extins cât mai mult. Mai ales că am văzut că noaptea a treia era să o fac de pomină. Am lăsat o baltă, în tată la să extindem. Și mă uit după aia. M-a surprins că nu prea văd nici atent. Dacă n-am stat atent și eu să stau la turnuri, cum am stat pe episodul trecut cu voi, chiar la turnuri aici, la situri, da, eu am stat, așteptam aici ca să fac upgrade, să fac asta iar. Am zis să ajung, na, să fie tot același upgrade pe care le aveam pe primul episod, să vină cumva frumos cât de cât legate, chiar dacă nu mai e chiar aceeași zonă. Bine, am fost atent la partea aia. Eu crezând că pe dreapta.
Na, nu faceți greșeala pe care am făcut-o eu, măcar învățați de la mine că e bine să vă uitați pe ambele părți foarte bine. La început mai ales să vedeți, deci nu uitați de partea aia cu explorat în primele zile. Cea mai important. Pentru că atunci vedeți și mapa, știți unde să vă duceți direct. Bine, nu încercați exploratul în trecerea aia de portale. Gen, o să vedeți voi că pe insula 1, 2, pe insula 3 și așa mai departe, numai e ca aici, gen, pe o parte nu-i nimica, gen, te duci până la, uite cum e aici pe dreapta și te duci până la capăt de tot. Nu găsești absolut nimic și pe partea stângă e doar muntele, nu, pe a doua insulă deja vor fi muntele și un portal, iar pe partea asta cu apa, gen, cu plecatul, o să fie la fel un portal. Și depinde de norocul vostru, puteți să aveți portalul mai la capăt sau mai aproape de voi. De exemplu, dacă e portalul aici, eu vin așa de aici, o să trec pe lângă el. Toată se deschide, câteodată nu, și trec pe lângă el, dar asta e o mică greșeluță. Bine, prima noapte poți să o faci, dacă ai punguța cu jumătate de bani, poți să o faci lejer. Pentru că nu o să-ți vină atât de mulți monstruleți. Unul o să vină după tine. Dacă trece portalul, uite cum am trecut eu de satul ăsta, o să iasă un monstruleț și nu o să se mai ducă spre bază, o să vină după tine, că practic tu ești, pe tine te caută. Nu caută satul de oameni, nu caută bănuții, pe tine te caută. Și dacă sunt mulți, în prima noapte nu o să fie, și în prima noapte te face, dar dacă sunt mulți, poate să vină mulți și să nu mai aveți cum să ajungeți la oamenii voștri, vă strânge cum ar veni sau cum să zic, vă împinge să vă duceți în partea asta, gen în partea dreaptă, dau ca exemplu, și o să ajungeți la limită, gen. Ei o să vină după voi, voi o să ajungeți aici la limită și nu mai aveți ce să faceți. Nu fără curară. Deci nu încercați să faceți chestia asta pe insulele alea foarte avansate, sau dacă o faceți, să o faceți cu mare grijă și cu destul de mult bănuți. Se poate întâmpla să nu mai apară doar unul, dacă treceți de un portal, de două portale, puteți să le activați în momentul în care treceți pe lângă ele și de asta de atunci un monstruleț sau doi și mai treceți și pe unul lângă următorul, mai iese un monstruleț sau doi, să vină vreo 3-4 monstruleți după voi și aveți puțin bănuți la voi, nu prea e bine. Nu prea e bine pentru că aveți șanse mari să pierdeți curată. În orice caz, noi că nu mai avem mult și o să ajungem și cu bărcuța asta unde trebuie. Hai să mai vedem ce mai fac oamenii pe un sat. Regat deocamdată e așa mai micuț. un orășel, să zicem, maxim. Maxim un orășel, pentru că regatul nostru nu prea e așa mare, așa dezvoltat, să zicem. În momentul în care o să ajungem pe o insulă de asta mai... Deci, cred că după a doua deja. A doua o să vedeți că o să fie mult mai mult. În momentul în care o să poți să faci castelul și o să poți să faci și turnurile alea și zidurile de piatră și toate astea de piatră. Atunci chiar poți să numești regat, că e mult mai mare. Acum e așa, un cărduleț, Dar atunci îți permiți și să stai mai mult pe insule. Permiți să stai mai mult. Deși are cum depinde ce vrei tu, dar dacă vrei să vezi povestea jocului și să ai așa un pic mai multă acțiune, o să ai după insula, cred că undeva la 4, cred că. Deja atunci începe un pic să vină jocul mai greu, o să fie cam cum era Kingdom Classic, dacă știți. De pe Kingdom Classic am stat ceva. Am stat vreo 5 episoade, nu știam că sunt doar 4 portale, pentru că erau 2 pe stânga, 2 pe dreapta și aparent asta trebuia să faci. Probabil o mai avea un munte ceva, nu știu sigur, în care mai venea un wave puternic și dacă îl migeai pe ăla, câștigai jocul. N-am știut, am crezut că e mult mai mult de jucat, credeam că prima dată, nu mai mi-am eu bine aminte, credeam că nici măcar nu poți să-i trimiți cavare, după aia am văzut că poți să trimiți cavare și am zis, bă, poate îi trimit și sunt multe portale, gen, să fie, nu știu, cum uite, de exemplu, pe ăsta, mi se pare că a ajuns să ai
3 portale pe parte, 3 portale pe parte, plus una din părți cu munte. Păi deci gândiți-vă și voi câte sunt, frate. Sunt 6 portale plus muntele. Dacă ar fi fost așa, deja la al 6-lea, nu al 6-lea, al 5-lea și al 6-lea portal, să zic așa, ca să fie mai corect. Deja acolo, dacă dărâmai unul din ele, începea să vină nebuneala. Pentru că chiar dacă rămânea doar muntele, cu cât distrugi mai multe portale, cu atât monstrurile se supără mai rău și vin mai mulți și mai mulți și mai mulți. Cumva îi spui jocului că, băi, uite, eu sunt suficient de bun ca să bat acel portal sau acele portale, iar jocul îți răspunde cu, bă, tata, dacă ești bun, uite, dau mai mulți monstruleți. Ceva de genul. Aia e chestia și cu avansatul. Când avansezi foarte rapid, să vină și monstruezi mai rapid. Și mai mari și mai puternici, pentru că jocul te vede că ai avansat. Nici să stai, să nu avansezi deloc și să aștepți să-ți o dea pe cocoașă, că tot nu e bine nici așa. Hai să mai facem ceva pe aici. O fermier nu fac, că n-am deci. Uite, bă, nu ne dă, să mai facem ceva pe aici. Mai băgăm aici niște builder. Și facem și o catapultă. Ca să le lăsăm pe oamenii ăștia asigurați. Poate să apere în caz că mai vin urâții după ei. Era frumos dacă puteam să ne reîntoarcem și să găsim gen fix cum am lăsat noi. Sau să vedem cât de mult rezistă, știți voi cum avem maps-ul ăsta aici. Am descoperit după aia că e maps-ul, nu din vola de mine. Avem maps-ul ăsta aici. Asta e a doua insulă. Voiam să vă arăt și vă tot spun de a doua insulă, a treia insulă și așa mai departe. Asta e prima, asta e a doua, asta e a treia, asta e a patra, asta e a cincea. Și după aia, după ce cred că ajunge a cincea, ți se mai deblochează o chestie aici. Cred, nu știu sigur. În orice caz, vom vedea dacă ni se deblochează când ajungem pe 2 sau nu mai știu care e treaba. De ce am eu astea deblocate? Astea sunt practic, știți voi, în primul episod, când am explorat noi, ne-am dus și în stânga, ne-am dus și în dreapta și am găsit un fel de, nu știu, un stâlp de lemn, o chestiuță și m-am spus că trebuia să iau hârtiuța acolo. Hârtiuța aia acolo era o bucată de mapă care îți debloca unul din ăștia, figurinele astea. Iar pe prima mapă ai fi deblocat, cred că statuia, sincer, cred că e singurul lucru. Statuia aia pentru arcași, îi dai mai multă putere arcașilor. După aia, pe a doua mapă, ai încă 3, dar sunt random, gen asta puteți să o găsiți aici și cățelul puteți să-l găsiți în partea asta, gen nu e o regulă. Astea sunt la mine pentru că eu am mai jucat jocul ăsta, când am mai jucat în trecut, fără să filmez sau ceva și deși am dat New Game când am început seria, efectiv New Game să șteagă tot, nu mi-a șters aceste figurine ce am dobândit eu. Probabil că e undeva în Steam Cloud sau ceva și rămâne chestia asta, dar nu ne împiedică pe noi pentru că noi tot putem să jucăm toate insulițele. Ce e diferit și nu e cum ar fi la un New Game e că, vedeți voi aici, v-am spus că mai e o chestie și vedeți că e un norișor. Dacă era prima dată când jucam, pe lângă faptul că nu aveam astea și erau gen astea goale, așa, spațiile astea goale, am fi avut norișori peste toate insulițele. Deci nu știam, nu vedeam decât pe asta mică. Restul era complet cu norișori. Deblocai pe asta, să lua norișorul după ea, dar în continuare celelalte aveau norișori și tot așa. Dar nu e ceva, wow, adică nu e ceva ce mi se pare că ar conta foarte, foarte mult. Asta dacă la mine o să le vedeți cum ar veni deja ce puteți să găsiți. Practic puteți să vedeți ce figurine găsiți și ce fac fiecare. Să vedeți că o să ajung pe insula a doua deja eu o să am oarecum un pic de avantaj. Pentru că acolo o să găsesc mai mult ca sigur 2 statui. Chiar dacă nu găsesc 2 statui o să găsesc un mouse și ceva. Pentru că le-am deblocat o să apară ceva. Ceva în plus. Dacă nu deblocai trebuia să tot revii. Jocul ăsta e practic, de-aia se numește Kingdom New Lands, pentru că tot revii. Gen joci prima insulă, te duci pe a doua, după aia poți să revii pe prima sau
să duci pe a treia, să revii pe a doua și tot așa. Până descoperi toate chestiuțele alea, toate figurinele și toate ajutoarele, toate statuile, toți mounții, toți bătrânei care te ajută. Și după când te duci pe insulele alea mai avansate, gen insula 5 sau insula 4, insula 5 e ultima. În momentul ăla vei fi foarte, foarte bine pregătit. Bun, am plecat pe prima insulă și o să ne ducem către a doua, tată. Ne ducem către insula 2. Cam așa arată când pleci. Băi, ceva wow. Dar e frumos el. E frumos el, mai ales că ești acolo în față, primul pe barcă. The Crown is safe, adică coroana este în siguranță pentru că am plecat. Ne-a luat 7 zile. E bine, e bine. Chiar a fost un an bun. Cred că a fost mai bun ca celălalt. În celălalt cred că era un pic mai slăbus. Cred că dura până la vreo 9 zile în celălalt. Adică în primul meu run m-am spus că am jucat până pe a doua și am revenit pe prima, la începutul episodului. La mă refer. Hai să vedem. Hai pe a doua insulă. Deci asta e a doua insulă. Uite, vedeți, eu am deja 3 deblocate. O să treacă să-mi dea 3 lucruri. Dar nu înseamnă că o să-mi dea fix astea 3. Poate să-mi dea orice altceva. Gen, poate să-mi dea pe ăsta să fie aici. Poate să-mi dea pe ăsta să fie aici. Cred. Deci eu așa țin minte. Așa, continue. Și am ajuns pe insula cu numărul 2. Aici o să se încheie și episodul nostru. Eu sper că v-a plăcut. Îmi pare rău că n-am mers totul cum trebuie. Să mai întâmplă treburi din astea cu OBS-ul, cu una cu alta. Da, mai am mici dificultăți câteodată. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like. O abonare este binevenită. Apăsați și pe clopoțel pentru a fi notificați în momentul în care să postez un nou episod. Aveți și grupul de Discord în descriere, iar noi o să ne vedem la următorul episod. Pa, pa!